Hai că după ce mă uit la astea dau și eu o scanare formă. Da, da, da. Uită-te la ele că sunt interesante rău. Așa. Auzi, da, așa ca o părere strict personală, ție ți de destul de slab hotarele pe TV. Normal. Normal, pentru că... Cu realitatea un pic. Eu... Da, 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 da. Nu, dar aia are și deviații, că sunt prea aproape de ea. La mine să vezi ce frumos intră hotarele. Intră... No, hotarele, dacă taci realitatea, la mine hotarele vin frumos, adică mă refer... Dar sunetul tot nu-i l-au reparat, frate. Nu-i l-a reparat. Asta e. Ia uite, ce distorsiți la radio, tenia ca eu va acolo, vezi? Canal 26. Interesant, mergem mai departe. Ce-i cu el? Nu, vorbesc de film. Vorbesc de film, deci Canal 27 TVR2 mixat cu Bulgaria 2. Uitați Bulgaria 2, așa, se vede aici. Bun. Ok. Aici este 26, găsi. Uite. Stai, mi-a căzut mâna. Ce poate fi în acest canal? Oare? Ce o putea fi? Că vine rafale, adică deschide mutingul, vine, iese, iar vine, iar iese, adică vine un fel de troposcader, vine. Semnal neidentificat pe canal 26.